Of, băi. Zi, Petrule, zi. Taci, mă, că te-ai bătat. Da cheie, dă cu cheie. Nu e a mea, nu e a mea. Nu e a mea. Las-o până la muzeu, până la muzeu. Da-o până la muzeu. Lasă-o la muzeu. Foarte vechi, da. Da, mă, da. Petrule, trage pește. E greu. Dacă știi, măi, că Bagă bișul, bă! Dai bișul de acolo! A scăpat, mă, pește! A scăpat, mă! Băi! Eu ăla de jos, nu el! Bagă la loc! Bagă la loc! La loc! Da-și, bă! să-ți spună gândurile mele. Mai la fund! Draga neni. Așa, da. Dacă îți dau cara să acasă. Gata, băi, bine. Gata, e bine așa. Băi, azi. Dă-te de acolo. Așa, da. Dă-te de acolo, Petrule. Nene, nu doresc la bine, mă. Prinde-l pe Petru, pe mine. Da. Cine ascultă de părinții. Da, aduc că bă, cade. Ia-l. Ba voi, gata, lasă așa. Eu una n-am ascultat de. Nu posibil acum. Și nu mai. El n-a înțeles. Dacă e al nostru. N-a înțeles el. Draga neni. Așa la lucru, nu s-a. În viață cât o-i Mă, te astea, eu s-o obosește. Îi dau doi carși la ei. Nu Petru, îi doi carși. Asta îi dai doi carși lui Petru. Da? Mamă, la tine mă Nu Petru, da? Cadou. Să mâncăm, Petru, mâncăm și caras. Petru, mănânci caras? Caras, mănânci? Cadou. Pune-mă acolo. Fără apă, nu. Sparge bungaș. Pune acolo lângă el. Pune-i așa, pe sistem. Pe sistem, mă. Mă, gazia, cadou, cum pleci. Caras, mă. E, te pula. Caras cu apuras. Bă, te-ai bătat, mă. Și cu cută. Ia-ți-o. Pasăre necunoscută. Așa, Petru, așa. Necunoscută. Ia lui acasă, ai doi, amândoi. Da, fă o poză. Petru l-a prins, mai devreme. Caras cu apurat. Mănâncă și la acasă, ce mănâncă? Pâine, Petru, îți dau pâine. Brânză, ouă, sau lapte, carne, brânză. Mai vină Și-am și cântă. Noi mâncăm ceapă cu pâine. Ceapă mâncăm cu pâine. că merge Da, mulți n-am pus. Cu sare. de când ne-a lăsat. Ia-să. de când Mă lăsat. Zi pentru așa. Gambea. Ia-să. Zi pentru zi. Bă, plânge masă. La Petru are par de vin. Mare vin Petru. Pune-i vin. Pune-i bă vin Petru. Petru ai vin acolo.
Dacă merg cu Pepsi, cu Coca-Cola. Da, fac poză. Inimioara! Ca băgarul, du-te mă să văd băgar. Ia-l cu vara. Hai pe urmă, măcarul. Bă, măcar, hai du-te, bă. Bă, ăsta, bă, scaun. Hai, dă barul, bă, dă barul col. Dă premiu. Pe sistem. Haide. Hai col. Lasă peștele acolo. Du-te, mă. Haide. Lasă pe acasă la col, lasă aici. Hai, du-te, mă. Dă coa. Nu ia barul de acolo, bă. Da, mă, pune-i filmul. Inimioara nu mine plânge. Ia-s-o! Haide. Hai la măcar. Încamă-l. Hai că mergi jos, spate. Băi, mergi jos, spate. Haide, ia-l cu vărt. Hai, spate acum. Hai, vină, bă. Hai cu mine. Hai, vină încoace, bă. Vină să vezi ceva frumos. Vină, mă, încoace să vezi ceva frumos. Vină încoace. Vezi? Hai, vină. Da, mă. Haide. Hai să vezi ceva frumos. Aici. Haide, mă, vină încoace. Vină, mă, încoace. Lasă pește, vină încoace. Hai cu mine. Hai cu mine. Hai să râzi să mori acum. Dar nu mori tu. Hai pentru în față. În fața mea, că să te văd eu. Hai, vină încoace. Atelaj specialment. 6, cât e, bă? Nu-l bate, bă, că îl doare, nu-l bate. 12 roți, uite. Am mers de acolo. Avem pripon, apă, să bea băgărul, aici am lemne. Mergi la dur să-l urmezi, da? Hai pentru că față acolo. Du-te vezi. Uite măgarul acolo. Care măgar? Petcule, cred că măgar. Dă-i, bă, pice, bă. Hai cu mine că vine Petcu. Dă-i bătaie. Da, la Petcu meu. Urte pe el. Am dus la Petcu meu. Da, mă. Nea Tecu. Dă-i bătaie, Petcule. Dă-i bătaie. Dă-i, mă, bătaie. O să încărc? Urte pe el. Da, și cărți. Dacă te muși, bă, te dă copii. Nu da, mă. Te placută la mare? Da, mă, Urte pe el. Ce-a tu acolo, Petcu? Nu, mă, n-ai voie că dă-te picioare, dă-i și nu are voie. Dă-i bătaie. Urte pe el. Am căruță, mă? Da? Mă piși. Mai puteresc. Dați piși, nu vezi. Nu mai cade omul, gata. Dă-i bătaie. Bă, dar văd că te-a mușcat. E băgarul la decu. Dar bă, digur, gata, Petru, gata. Arăți vreau, gata. Nu s-a urcat căruță, n-are voie. Nu căruță, brei, pe măgar, brei, ce nu mă înțeleg. Hai, Petru, hai că avem treabă. Dă că mă urc eu. Vine pisica, hai, gata. Dă că mă urc eu. Aruncă așa. Mă urc eu. Da, mă, dar nu acum, mâine. Mergi la Petru cu el. Da, mă, avem covoare, nu te spăla rufe, uite, avem de spăla copaie. Corect? Avem. Am dreptate, Petru. Bagă a doua. Lasă-l în pace. Bagă a doua, mă. Fără trrrr. Dă-i, bă, dă-i biciu, mă, dă-i bici. Bă, că-ți rupi. Dă-i bici. Nu, acum, nu, mai târzi. Unde-i biciu, mă? Uite acolo jos. Dă-i cu amor. Dă-i, bă, de-aia.
E căruța mea, bă, e căruța mea, măgarul meu, carul. Bă, dă-i bătaie, bă. Îi dai bătaie sau nu? Hai, zi, bă, zi din gură, bă. A, gata, gata. Pana, formația pana. Așa că mai frumos. Am omor. Haide, gata. Gata, bă, sistemul. Avem apă la măgăruș, lemne avem. Haide, bă, că s-a obosit mâncarea. E obosit, am mâncat asta. A obosit, gata, hai la șprițuri, toată lumea la șprițuri. Hai pe la șprițuri. O damigeală. Asta e cortul meu de vară. Pe ăla dule cu un crezul tip. Stai cu românii. Ei zice la zi mare. Trăiască! Hai cu minte, bă, Tudor. Bă, obraz. Ești obraz. Tudor. Ca panorama. Avem ceaune, avem damigean de vin, de apă. Ăsta e sistemul nervos. Muzică, sistem de muzică. Paradis de frate, așa n-am văzut. Niciodată n-am văzut așa ce până acum. I oftez, mă. Dida, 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 te gândesc. Și oftez, mă. Dida, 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 dida. Gata, bă! E bă, baba! Gata! Mulțumim, Petcule, pentru filmare. Regizor! Panorame! Panorame! Dă-te așa, Florile! Dă-te așa, Petcule, că te filmez. Te filmez prea mult. Asta e muzeul statului aici. Până azi ăsta. Așa ceva nu s-a văzut niciodată. Chiparoș, nu știu ce floare este. Ceva frumos de-a Dumnezeu. Uitați, domnule. Așa ceva n-am văzut în viața mea. Floare împletită. Apă prea mult apă. Această floare n-am văzut în viața mea până acum. Uitați, oameni buni. E frumoasă foc, nu? Aici e iazul de pește și lemne. Da. Grătar face lucruri. Uite muzeu, vină ca să vezi muzeu, vină ca. Da, eu te merg de spate. Uite mă muzeu, băi, uite mă muzeu. Păi de Părintele Arsene Boc. Vină cu așa. Aici e muzeul meu. Băgăm pe lumină, pe sistem. Părintele Arsene Boc. Sunt unul cel mai bun. Uitați, uitați oameni buni. Ca pe sanaful aici. Hai că e bun. Haide, haide, hai la muzeu. Hai la muzeu. Hai, Petru, la muzeu. Băgăm pe sistem pe lumină. Uite muzeu aici. Antofon. Vină mă, Petru, săpun, vinem săpun. Uite mă ce-am aici. La muzeu, Petru. Uite aici, vechituri. Aruncături. Ce nu e china. Mulțumesc, mulțumesc, Petru. Haide, baba, gata. Ceas, uite, uite unchiulețul meu, uite. Unchiulețul meu, bunicii tata al meu. Care a fost aici, ăsta, care a construit asta, de Stanciu. Asta e unchiulețul meu și aici e mămăiță. Aici e contabilitate, aici e Ligna Dânșilor. Uitați, uitați muzeul nostru. Cu săpun de casă. Cu săpun de casă. Mamă, hai, gata. Da, mă, știu, da, știu. Nu știu, stai. Plăci de patefon, plăci de patefon. Gata, că trebuie să vină prea mult și trebuie jumătate. Aia, ce mai trebuie? Dacă e frumos asta la muzeu. Da, E frumos. Asta e pe fabrică făcut. Da, mă, da, de înainte, în fabrică. Ăsta trei bucurii. Da, mă, da. Și uite ce scrie aici. Zila mea cel mai frumos, cel mai frumos. Vină încoace. Mine. Aici e bazilul de pești. Doamne ferește. Hai, bă. Le pun pe casă acolo sus. Fac tablă. Am pus termopar toată casa. Jacuzzi. E pula calului. Da, băiatul are hotelul. Care-i problemă? Petru nu are hotelul, milionul, care-i problemă? Cu Constanța. E tajicul.
Uite, lemne facem 2 peruci, lemne. Ia, opri, ia, mă, Gata, s-a oprit, gata, oprim. Oprim, gata.